Dragă, scumpă, ce faci acolo? Bine, mă rog cu piatra. Cu ce piatră? Ia dă mie piatra aia, că eu nu o scărit. Nu naiba de piatră. Așa că du-te la bucătărie și spală vasele. Dacă nu te duci, te bat. Da? Vreau să mă culc. Bună, dragă. Ce fac acolo? Nu că mă duc și acolo că m-a chemat soțul ăla. Nu mai vorbi așa cu mine. Oh, salut, dragule. Ăla, aia a crezut că... Ce cauți, mă, acolo? Mamă, trebuie să plec și o întâlnire în seara, nu cu iubitul ăla al meu tâmpit. Trebuie să caut unul, Doamne ferește, și trebuie să mă pregătesc. What? Scuzați mai puțin. Nu vrei? Ce vreți, mă? De ce să vă auzit? De bune sfințit! Hai, naibă de rață! Mamă, cât de cald este! Hai să vedem soția mea ce face. Hello! Da! Ești acasă. Nu sunt. Pe unde ești? Ce? Ce frumoasă realizativă! Hai, nebună! Hei! Băi! La! Ce petrecere frumoasă! Da! Urc! Taci, mă, din gură! Mă sună soț! Alo, ce vrei, mă? Dacă nu vii acasă, te bat, da? Tu! Urâtule, nu urât-o! Eu sunt băiat, nu fată! Și tu ești urât-o! Da! O să șterg-mă! Aoleu! Ce mănânc și o bobica mea când mi-a fost dor să mănânc. Bobica mea. Uhu! Cine ești tu? Ce? Hei! Nu sunt eu. Nu e la fel. Hei! Tu ești! Ok. Vrei să zic eu sunt soțul, da? Da. Bine. Băi! Da. Unde e soția? Hei! Cine ești tu? Hei! Tu! Băi, nu mai mă scuipa! Aoleu! Doamne, ferească sunt. De ce trenul la gara? Am pierdut și trenul ăsta! Aoleu! Din cauza. Stop! De ce mă cerți? Uitați-o! Bă! Sunt eu celălalt! Bă, ce ne curcă? E seară. E seara afară. Da! O să caut un... hei, salut! Bună, draga mea! Dragă! Da! Vrei să ne căsătorim? Da! Avem un iubit foarte prost. Lasă că... Deci, cum te cheamă? Pe mine mă cheamă Moca. Moca? Ei? Da. În seara asta vrei să
Mergem la o întâlnire? Întâlnire, nu întâlnire. Mulțumesc! O să ne vedem seara, pa! Oh, hai că-i vedem noi, îi arăt eu ei. Ce zici? Și la ora 10 o să vorbim, uite aici, și o să vorbim cum putem să-l facem să ce? Să furăm înapoi. Uite-o-le. Oleco! Nu! Vino după mine! Ajutor! Doamne, ferească, o să ne vedem la 10. Hai, pa!